Se udă gazonul. Nou parc de pe bulevardul Timișoara. Sector 6 București. Dar se pare că nouul parc a fost proiectat așa ca apa să se adune pe trotuar. Și atât de multă apă adunată încât se pare că gazonul a fost udat toată noaptea. E inundat deja gazonul, e plin cu apă, acolo e băutoac pe mijloc. A uitat să oprească apa. Și mai rău decât atât, e inundat terenul ăsta de sport pentru mase. Căluții, bicicletele, toate pendulele astea sunt băltoacă acum. Ia uitați-vă ce băltoacă. Tone de apă potabilă din rețeaua de apă tratată pentru capitală. S-a aruncat în vânt. Cineva trebuie să fac kilometri pe jos ca să obțină o găleată de apă pentru mâncare, pentru băut, hidratare. Aici, ia uitați ce se întâmplă. Sectorul 6 București. Și se distruge terenul de joacă. Bine că nu curge și aici. A curs o vreme. Bătaie de joc. Lucru de mântuială. Ciprian Ciucu, aici e problema ta. Altă băltoacă. O să facă mlaștină aici. Nu-i clar. Pot să deconecteze anumite sectoare sau să irigă totul Otova. Vedem că aici funcționează bine. Acolo nu funcționează deloc, dar s-a adunat apă. Și partea cealaltă, prin administrația parcului, se udă trotuarele. Aici două țâșnitoare din astea se întrec, care udă mai tare trotuarul. Ele nici nu ajung pe gazon, cred că. Sau cuprind un unghi de 180 de grade. Mai cu 180 ar trebui să fie reglat. Iată și partea cealaltă. Încearcă să te oprești pe scaun. Te stropezi din două părți. Parcul se deschide la ora 8. Noaptea e închis ca Hyde Parkul de la Londra. Dar dacă ai venit la ora 8 și te-ai așezat pe o bancă sau pe a doua, pe a treia, e udă și gazonul cel artificial de pe terenul de mini-fotbal. Da, da, trebuie. Că altfel el nu putrezește. E din plastic, da. Lucru de mântuială, ciucule. Ăștia sunt angajații subalternii tăi. Subordonați administrației locale sector 6. S-au adunat de o băltoacă. Aici gata, ați oprit? Ha, ha, deci ei pot să oprească pe bucăți. Când am intrat aici, uda trotuarul. Poate că ajungea ceva și pe gazon, dar de ce trebuie să stropească trotuarul dacă merg oameni pe aici? S-au stropiți noaptea. Și se adună apă pe trotuarul ăsta, face băltoace. Și-l distruge. Vai de capul la voi!